Salutare prieteni, bun găsit la o sesiune de day trading în care voi tranzacționa live pe contul de demo, bineînțeles, dar voi exemplifica strategia pe care eu o folosesc și pe care am prezentat-o și în clipul precedent. Dacă nu ați văzut-o, intrați pe canal și puteți să vă uitați să vizualizați și ultimul video. Strategia mea de tranzacționare este o strategie de scalping, da, pentru cei care nu știu scalping, la fel ca în video trecut, termenul se poate identifica pe platforma Baby Pips la glosar. Este practic o strategie în care tranzacționezi într-un interval de timp scurt sau foarte scurt și te bazezi deci practic pe câștiguri mai mari într-un interval de timp mai mic. Bineînțeles, poate fi mai riscantă această strategie, dar haideți să vedem ce rezultate obținem. Ce îmi propun concret să fac este să-mi deschid un challenge nou. Voi porni un challenge nou și voi documenta fiecare pas. Sper să-l iau challenge-ul, nu știu dacă îl voi lua, dacă nu îl voi lua, dar îmi asum riscul și vom parcurge împreună, vom tranzacționa împreună cu scopul de a lua challenge-ul FTMO. Vom tranzacționa în MetaTrader 5, așa cum spuneam data trecută, și voi folosi TradingView pentru analiză. Când voi ajunge în TradingView, voi prezenta în ce constă efectiv strategia mea. Bun, haideți să pornim atunci. Deci avem nevoie de contul meu, am făcut, te poți conecta și cu adresa de e-mail, dar nu o să mai prezint cum se creează un cont, este simplu și intuitiv. Voi intra direct în contul meu, FTMO, la client area, mă conectez cu Gmail-ul meu și asta este trial precedent care tocmai s-a închis ieri, care a fost trecut, din fericire. Am atins toate cele 4 obiective, deci vom porni practic un nou challenge și vom încerca să-l ducem și pe acesta la îndeplinire. Deci suntem în zona de client area, aici putem să începem un challenge nou. Va fi frumos când vom ajunge să tranzacționăm 200.000 de euro pe real, din care vom putea obține 70% lunar. Dar până atunci haideți să ne pregătim, pentru că nu e așa simplu. O să vedeți. Deci pornim free trial-ul. Alegem moneda, euro, pentru că suntem mai familiari. Mergem pentru simplitate cu contul de 10.000 de euro și platforma MetaTrader 4, dar o folosim în browser. Start free trial. Deschidem MetaTrader 4, MT4 și avem login-ul și avem parola. Serverul este FTMO demo și sunt ok. Spuneam data trecută că tranzacționez în intervalul 17-19, deci este un pic trecut peste 17, deci putem începe. Avem aici contul nostru, avem aici lotul și butonul de sell și buy. Bun. Aici putem să urmărim statistica noastră, da? Deci am început, totul e pe 0, totul este inițializat, putem începe. Deci avem platforma de tranzacționare, da? Avem platforma de tranzacționare FTMO, avem MT4, avem TradingView, haideți să vedem și TradingView, l-avem deschis, da, l-avem, este aici, EURUSD,
avem fractals, William fractals la indicator, da? Fractals, William fractals și mai am un indicator VSS, care este acesta, linia care se face verde și roșie în funcție de direcția trendului, sau poți să folosești un EMA, Exponential Moving Average, de 20 sau de 50, undeva în zona asta. Dacă nu te descurci, lasă un comentariu mai jos în YouTube cu o întrebare și îți voi răspunde. Deci avem fractalii, sunt aceste triunghiuri roșii și verzi și avem primul potențial trade. Haideți să vedem. O să-l dau acum și după care voi explica ce aș făcut, că nu vreau să-l pierd. 45 068 068 068 și am intrat un pic cam târziu, dar asta este, am intrat. Putem sta liniștiți că am intrat în trade, dar o să explic imediat ce am făcut și următorul trade sper că nu se va mișca așa repede piața, ca să am timp să și vorbesc în timp ce fac acest YouTube. 26,8, da, este targetul nostru. 26,8. Hai să punem un pic mai sus, că am intrat mai târziu. Asumăm un 50. 26,8, asta e. Bun, deci suntem în trade până el se desfășoară. Până trade-ul se desfășoară, voi explica ce am făcut, voi ține un ochi și pe el. Hai să vedem. Da, deci, sperăm că se duce în jos. Bun, deci avem un FTMO challenge. Voi explica trading plan pe care îl folosesc. Deci, practic, tocmai spuneam data trecută că un trading plan este... ce este un trading plan? Definește ce ar trebui făcut, de ce, când și cum. Și tocmai am întreprins niște acțiuni, parte din trading planul meu, totul pe rapid, dar acum voi explica și ce s-a întâmplat, ce am făcut practic. Deci am aici un indicator, fractals, 2 de fapt, și linia verde. Practic, strategia este simplă. La fiecare, uite aici mi apare pentru buy de fapt deja, de fiecare dată când apare un fractal, eu voi merge în direcția lui. De exemplu, dacă apare unul verde, eu mă uit după buy-uri, dar momentul în care acest fractal se va definitiva, va rămâne sigur, este momentul în care cea de-a doua lumânare se va închide, una, două, adică cea de aici. Deci încă nu s-a închis, vedem aici 28, 27, 26, dar în 20 de secunde se va închide această lumânare și vom afla dacă vom avea un buy sau nu. Vrem de fapt să treacă peste vârful precedent. Deci în momentul ăsta de aici, prețul este aici în dreapta 1032, atunci voi intra în buy. Cu ce lot voi intra? Da, voi intra cu unul mai mic de data asta, 0,48, am uitat să măsor, 0,48, dar nu vreau să pierd trade-urile astea și o să le explic pe parcurs. Deci am intrat din cauza faptului că lumânarea noastră a depășit vârful ăsta, deci s-a format fractalul, s-a închis a doua lumânare, asta e prima, a doua, s-a închis și a trecut peste și în momentul ăla a fost momentul în care am intrat în trade. Lăsați-mă puțin să-mi setez take profit-ul și stop loss-ul la tranzacția mea în desfășurare, după care voi reveni cu explicațiile și anume 19 va fi. 19 este take profit-ul nostru, 19 euro. 19. Punem pe M5 dacă nu vedem. Așa, perfect. 19,5, super. Și acum așteptăm. Deci, practic,
Ce am făcut? Am identificat că vrem să intrăm în trade în momentul ăsta. Un alt lucru pe care trebuie să-l facem înainte deci în momentul în care ne pregătim, în momentul în care cele două lumânări se desfășoară, adică aici, stabilim punctul în care vom intra dacă prețul va ajunge acolo, și anume aici, pe această linie, și de acolo măsurăm în jos. Deci unealtă de măsurare este aceasta din stânga, measure, de aici, da? Măsurăm în jos, hai să vedem teoretic am vrea cam până sub minimul precedent, aici, ăsta e un 60, ia să vedem un 45, ăsta e un 45, relativ ok, adică aici va fi practic stop loss-ul nostru și aici la 45 va fi take profit-ul nostru, da? Deci vrem practic să fim în siguranță, adică pe cât posibil să fim sub un minim din astea pentru buy-uri și sub un maxim pentru stop loss-ul nostru. Deci practic ăsta e un 45, ăsta e un pic cam mult 60, un 45. Și aici ne uit, 45 ce înseamnă? Adică 4,5 loturi, da? 45 de unități înseamnă 4,5 pips, nu loturi, scuzați. Astea sunt categorii în funcție de volatilitatea prețurilor, mi-am creat acest tabel dinamic. 3 pips, adică 30 de unități, 4,5 pips, cazul nostru am văzut că am măsurat, da? Și 60 de unități sau 6 pips în momentul în care suntem foarte volatili, da? Piața este foarte volatilă. În cazul nostru am mers cu 45. Prima oară am intrat de aici, punctul de plecare, la 26, pot să încep și de la 37 și strategia de risk management spune, pe care am prezentat-o și în primul, acum 2 clipuri, dacă câștig un trade, voi avansa un nivel, voi da cu mai mult, dacă pierd, voi scădea. Am început cu 26, am pierdut, de aceea m-am mutat la nivelul ăsta, și anume cu 0,48 și am intrat în trade cu 0,48, vedeți? Care trade al meu se chinuie să construiască în sus, și anume 19 euro. Da? Aici sunt pe nivelul ăsta. În cazul în care voi câștiga acest trade, următorul trade va fi pe acest nivel pentru 26 take profit și așa mai departe. Când câștig, avansez un nivel, când pierd, scad un nivel. Și exemplificam data trecută, nu mai fac calcul acum, dar îți poți da seama, de exemplu, o secvență de win-win, loss-loss. Noi în cazul nostru de astăzi avem un loss și acum suntem în desfășurare cu al doilea trade pentru astăzi. Dacă ai doar loss-uri, da, 26 cu 19 cu 30, deci practic sumele pierdute sunt tot mai mici, iar când câștigi, sumele câștigate sunt tot mai mari. Deci practic e o modalitate de protecție pentru a avea pierderi cât mai mici în cazul în care piața nu se mișcă bine. Strategia asta bazată pe fractal, din câte am calculat eu teoretic, este peste 60%, deci poți să ai un win rate, da, un parametru important a strategiei, win rate-ul, un win rate peste 60%, da? Ok, hai să vedem ce se mai întâmplă cu trade-ul nostru. Se pare că astăzi nu avem șanse, avem o rezistență mare aici așa și să vedem dacă reușește. Deci practic trendul este în sus, trendul pe termen scurt, există presiune de cumpărare din sus, dar avem totodată și aici o rezistență, da? Formată din minimele precedente. Dacă vreți să aflați mai multe despre această strategie de trading bazată pe rezistență și suporți, puteți să vă uitați în canal de YouTube în urmă. Am făcut în trecut astfel de videouri, am prezentat strategia asta, da? Ok, bun. Deci am calculat, am dat trade-ul. Hai să vedem ce mai prezentăm din planul de tranzacționare. Deci este trading planul. Tabelul cu loturi l-am prezentat. Da? Dacă te interesează cum am calculat tabelul sau vrei să-ți dau acest link cu acest tabel, lasă un comentariu în mesaj, în
comentarii la YouTube și te voi contacta și îți voi trimite acest tabel. Unde poți în felul ăsta, da, să faci așa numitele fișe de lucru, cu ajutorul cărora să faci backtesting, deci practic să testezi nu live, să testezi cu datele din urmă, să testezi strategia. Da, se poate da replay, acum noi suntem live practic. Da, ok, dacă ne și uităm, se pare că avem un win, da? Deci astăzi avem un loss de 28 și un win de 23, de 22, da? Deci suntem pe nivelul acesta, 19, da? Și ne vom muta aici, deci vom tranzacționa cu 26 acum. Hai să vedem ce se întâmplă Hai să vedem ce se întâmplă. Hai să dăm și un refresh aici să vedem. Deci aici ne vor apărea un mic delay, dar ne vor apărea trade-urile. Haideți să vedem ce se întâmplă pe piață, în grafic. Opa. Da, deci ne pregătim de un trade în 30 de secunde, da, ăsta e fractalul, e 1, 2, momentul în care vom depăși acest vârf și prețul va trece în sus, vom intra în trade, măsurăm de la punctul respectiv în jos cam puțin 45, vedeți? Din cauza că avem volatilitate mare, ne vom muta la 60 și asta sunt un pic sceptic și reținut, pentru că avem volatilitate foarte mare, dar totuși suntem sub această lumânare care se va închide. Hai să vedem dacă intrăm mai repede, deși regula nu ne lasă să intrăm mai repede, deși aș fi tentat să intru mai repede. Avem și un shooting star, nu știu ce să zic. Ne uităm la linia cu 26, am zis 6 pips, da, 60 de unități, 0,45. Mergem la 0,45. 0,45, hai să vedem unde suntem, în MT4, 0,45, uite, cam cât a fost și data trecută, ca și cantitate, și urmărim ce se întâmplă. Intrăm sau nu intrăm în trade-ul ăsta? Suntem pregătiți? Dacă vom ajunge la linia roșie, intrăm, dacă nu, ni se infirmă și nu vom intra, vom aștepta următorul fractal, fie că este verde, fie că este roșu. Nu ne interesează așadar dacă piața merge în sus sau merge în jos, important este să se miște, să avem puțină volatilitate și noi suntem fericiți și dacă mergem în sus și în jos, noi cumpărăm și vindem în funcție de ce ne zice piața să facem. Bun, a apărut un al doilea fractal, momentul în care se definitivează, adică rămâne și nu mai sunt șanse să dispară de pe grafic, este momentul în care cea de-a doua lumânare după el, adică asta, una, două, aceasta se va închide, adică în 35 de secunde. Din nou ne pregătim, da, de trade, măsurăm, ăsta e un 60, îmi place cum arată, pentru că este tocmai aici peste, suntem în siguranță. Aș vrea pentru siguranță să treacă și de linia aceasta verde, cumva să o străpungă și să meargă în jos, dar hai că vedem ce se întâmplă. Deci momentul în care se închide și pleacă în jos, de aici, deci sub această linie vom intra în trade. Doar sub această linie vom intra în trade. Așteptăm, suntem pregătiți, lotul este setat, că l-am setat de data trecută și intrăm. 26, hai să vedem, 27, pe acolo suntem, deci suntem practic peste stop loss-ul, peste lumânarea aceasta, da? Am depășit aici, am intrat în trade, suntem relaxați. Putem să mai povestim puțin, să mai prezentăm trading planul, încet. M-am decis că cea mai bună modalitate de a prezenta trading planul este în acțiune, da? Learning by doing, deci efectiv să lucrăm, să tranzacționăm și în felul acesta pe parcurs să explic ce se întâmplă. Deci identificăm, da, fractalul. Identific
fractalul, da? Asta e primul pas, da, prima etapă din algoritm. Numiți-o algoritm, trading plan, același lucru, ne referim la același lucru. Deci identificăm, practic, situația aceasta în care avem un fractal și avem două lumânări închise și depășirea acesteia. După ce am identificat, da, măsurăm dinamica, da, măsor dinamica lumânărilor, da? Acestea sunt lumânări, deci măsor să văd punctul de la care aș intra, da, 60, în fine. Măsor, consult tabelul de loturi și setez lotul corespunzător, da? Setez lotul corespunzător. Setez lotul corespunzător și aștept să intru în tranzacție. Apoi intru în tranzacție și setez stop loss și take profit, după care mă adaptez din nou, pregătesc din nou pentru următorul trade. Ok. Pentru următorul trade. Deci, practic, asta ar fi. Dacă nu ai înțeles, dacă vrei să lucrăm împreună, să-ți exemplific acest trading plan mai detaliat, să-l concepem împreună, din nou lasă-mi un mesaj, exprimă-ți interesul de a lucra împreună și putem să discutăm, da? Ok, hai să vedem ce se mai întâmplă. Nu se întâmplă nimica interesant. Da, trade-ul nostru este în desfășurare. Și practic în felul acesta continui eu de la ora 5 până la ora 7. Indiferent de rezultat, da? Scopul nostru este să ajungem la targetul nostru de 500 de euro în 10 zile lucrătoare, da? În 10 zile lucrătoare, piața este închisă în weekend. Vrem să ajungem, asta însemna, da, undeva la un 50, da? 500 împărțit la 10 zile lucrătoare, un 50. Dacă vrei să-ți iei 2 zile de buffer, să zic, 2 zile în care să nu tranzacționezi neapărat, tu trebuie să faci un minim de 5. Hai să vedem 8, 62, da? Și hai să ne mai luăm un buffer de, să zicem, tranzacționăm doar în 6 zile, 80. Deci 60, 70, 80 de euro pe zi. În cazul nostru suntem la minus, s-a închis trade-ul pe stop loss, suntem la minus 38, da? Deci am avut un loss, un win, un loss. Hai să și notăm aici un loss, un win, un loss. Fiți sigur că dacă respecti și reziști să respecti strategia, dar procentul de 60% teoretic de win rate îți va da mai multe win-uri. Da? În cazul nostru n-am avut parte de această situație deocamdată. Piața se zbate, avem un buy, să nu-l ratăm. Da? Fractal aici s-a format, 1, 2, trebuia să intrăm de fapt aici, dar faptul că n-am intrat ne-a salvat, dar vom intra aici. Măsurăm, hai să măsurăm până aici, teoretic ar fi mai jos, 45, aici sub lumânarea asta, dar am pierdut, scădem din tabelul de loturi, am fost la 26, din nou la 19, 45, 0,48, da? Intrăm cu 0,48, dacă depășim aici, da? Ok, hai să vedem, doar dacă depășim. Bun, așa să lungesc
n-aș vrea să lungesc prea tare video, a fost un video introductiv. Mâine, la aceeași oră, la ora 17, voi intra din nou. Dacă nu reușesc până la ora 19 să fac profitul, dar pentru astăzi, 60, 70, 80 de euro, voi continua mâine și voi recalcula, voi avea un target mai mare pentru mâine. Mâine vom face același lucru, vom exemplifica, așa că dacă nu ești abonat, nu uita să te abonezi la acest clip, să dai și un like dacă ți-a plăcut acest conținut și ne vedem mâine la ora 17, în care vom începe să tranzacționăm din nou. Hai că văd că nu ne lasă piața să plecăm. Asta e un sell. Din nou, hai să măsurăm ce avem aici. Avem un 30, ne-am încadrat un 30. Dar nu mai avem timp să-l setăm. Trebuie să intrăm repede, sell. Bun. Puteam să intrăm și cu mai puțin, dar asta e situația. Puteam să intrăm cu mai puțin. Puteam să ne încadrăm și cu 30 de pips, da? Dar n-am mai avut timp să schimb lotul. Hai să vedem ce se întâmplă. 19, da? Hai să vedem, poate mai avem parte de un win, da? 19, 20. Oh, uite piața ce frumos merge. Și-a dat drumul în favoarea noastră. Satisfacție maximă. 21, 19, da, ai un 21, nu contează acolo. Bun, ne uităm și 51. Hai să observăm ce se întâmplă în momentul în care se închide minutul. De obicei, prețul pleacă puțin în sus. Exact. Și dacă pleacă repede în jos, la schimbarea minutului, volatilitatea este mare, presiunea este mare în direcția, în cazul nostru, jos. Și s-ar putea ca în următoarea jumătate de minut, maxim un minut, take profitul nostru să fie atins. Așteptăm să vedem ce se întâmplă. Da. Voi aștepta să văd ce se întâmplă cu acest trade, după care voi închide video-ul, pentru că nu vreau să depășesc 30 de minute. Vom continua și mâine pe același principiu. În timpul dintre trade-uri putem povesti. Tot mâine voi face la început și un review la trade-urile de ziua de astăzi. Deci 17:30 până la 19 voi continua să tranzacționez, iar în următorul clip voi face un review la trade-urile care au fost. Ok, pleacă puțin în sus, dar așteptăm să vedem dacă se va duce în take profit sau se va duce în stop loss. Trebuie răbdare pentru această strategie. Tot mâine, dacă în următorul video voi prezenta niște principii, niște pași de urmat pe care eu mi-am notat aici pe o listuță să-i văd sub tabel, da? Și mâine îi voi prezenta acești, sunt practic niște reguli pe care eu vreau să le am sub ochi de fiecare dată pentru ca psihologia să nu îmi joace feste. Psihologia este foarte importantă în trading și trebuie să tranzacționezi practic cât mai mecanic, cât mai robotic și să lași cât mai puțin sentimentele să joace un rol. Și voi prezenta tot mâine regulile acestea pe care dacă le respecti cu strictețe, rezultatul final pe termen mai îndelungat va fi unul pozitiv, unul favorabil, adică vei fi profitabil. Ok. Se pare că trade-ul nostru se duce în stop loss, nicio problemă. Cam atâta deocamdată. Reveniți în clipul următor, mâine, și voi face review la trade-urile de astăzi și vom continua strategia noastră de tranzacționare. Scopul nostru de a trece un challenge FTMO, da, de a îndeplini toate cele 4 obiective. Minim 5 zile în care să tranzacționăm, foarte simplu de atins. Acestea două sunt mai grele, dar dacă respecti tabelul
de loturi, da, și tranzacțiile niciodată nu vei ajunge la minus 500, dar va trebui să ai răbdare pentru a îndeplini și ultimul obiectiv, și anume profitul de 500. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, vă rog să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut acest conținut, să vă abonați pentru a susține canalul și pentru a avea parte de conținut în continuare. Vă mulțumesc și vă doresc o seară frumoasă în continuare.